アカデミー賞2部門ノミネート。27名の命を奪ったルーマニアのライブハウス火災だが、それから3ヶ月。 Cum e posibil ca oameni care au ieșit de acolo 助かったはずの若者たちが次々と病院で死んだ。 într-o eroare de comunicare a Boliviatului. 事件に隠された巨大な闇が葬り去られようとしていた。 Deci, practic, ei au ascuns lucrurile astea, da? Ce să vă spun? Toți au murit prin infecție. Uite-mă ce față are. Viclean încât să falsifice documente? În siguranță în acest moment. Doare la concentrația substanțelor din acești dezinfectanți. A existat o minciună instituțională la nivelul statului român, la toate palierele de comunicare. Am fost abordată de cineva din sistemul serviciilor să fim un pic mai atenți cu familiile. Sunt ministrul sănătății. Dar primul lucru pe care trebuie să-l faci ca să câștigi sau să recâștigi încrederea cuiva este să încetezi să-l minți. Arătăm Condrea, iată, a căzut victimă și nu în ultimul rând să nu uităm. Și cum ne-am putea rezolva chestia asta? Eficiența de 95%. 命をかけて真実のために戦う者たちを描く衝撃のドキュメンタリー。 De când am venit, dar tot ce e sub este putreț. În momentul în care presa ajunge să facă reverențe autorităților, autoritățile se vor purta rău cu oameni. コレクティブ国家の嘘。